Un bărbat din Brădeni a sunat vineri la poliție și a anunțat că fiul în vârstă de 6 ani este decedat. Oamenii legii care s-au deplasat la adresa menționată l-au găsit pe micuț fără suflare, într-una dintre camerele casei, întins pe pat. Trupul acestuia a fost preluat și transportat la serviciu de medicină legală pentru efectuarea necropsiei și pentru a se stabili cauzele decesului. Cât despre tatăl băiatului, acesta a fost dus în fața procurorilor pentru audieri. 4 accidente rutiere soldate cu 6 victime au avut loc în doar 12 ore pe drumurile din județul Sibiu. Cel mai grav dintre ele s-a petrecut pe autostrada A1, în zona ieșirii către Agnita, vineri dimineață. 2 tiruri, un utilaj de dezăpezire și un autoturism au fost implicate în acest eveniment. Din fericire, toate persoanele rănite sunt conștiente. Și la Târnava a avut loc un accident grav cu 2 victime care au fost duse la spital. Acum mai bine de o săptămână, când a nins serios singura dată în Sibiu, drumurile principale au arătat binișor, iar cele lătularnice dezastros. Nu a intrat nicio mașină care să arunce ceva material antiderapant. Acum însă, când temperaturile sunt cu plus pe timp de zi, iar soarele este cam de primăvară, drumarii s-au pus pe treabă. Aleile din parcul Subalini au albit sub cantitatea de sare aruncată.